Pe data de 15 ianuarie 1850, la Botoșani, a venit pe lume Mihai Eminescu, născut Mihai Eminovici. El a fost poet, prozator și jurnalist român, supranumit și Luceafărul poeziei românești. Părinții lui au fost Gheorghe Eminovici și Raluca Eminovici. Mihai Eminescu a fost al 7-lea copil, iar frații lui au fost Șerban, Nicolae, Iorgu, Ruxandra, Ilie, Maria, Agalia, Harieta, Matei și Vasile. La 16 ani, numele de familie a fost schimbat din Eminovici în Eminescu de către Iosif Vulcan, directorul revistei Familie. Pădurile, lacurile, izvoarele erau inspirație pentru poeziile sale. Lacul cu Nuferi, fiind băiet pădur cu treieram și altele. Mihai Eminescu a fost și va rămâne un rege al poeziei. Am pe la șezător, unde îi plăcea să asculte doine și balade, proverbe, basme, zicători, acestea reprezentând surse de inspirație pentru creațiile sale de mai târziu. Sarea de Mihai Eminescu. Iată vine sol de pace, un aframuri de băți. Baezin, privind la dânsul, îl întreabă cu dispreț. Ce vrei tu? Noi, bună pace și de nu fi cu banat, Domnul nostru vrea să vază pe măritul împărat. La un semn deschise calea și se apropie de cort un bătrân atât de simplu, după vorbă, după port. Tu ești Mircea? Da, împărate, ai venit să mi te închini de nu schimbata coroană într-o ramură de spii. Prin nopți trecute de Mihai Eminescu, prin nopți trecute, prin luni ce mute, prin vântul iute, aud un glas. Din orice trece, din luna rece, din visuri sece, ved un obraz. Rugăciune de Mihai Eminescu. Noi, ce din lumina Sfântului umbră facem pământului, rugându-ne îndurărilor, Luceafărul lumii. Ascultă noastre plângeri, regină peste îngeri, din neguri te arată lumină dulce, rară, o Maică preacurată și pururea Fecioară, Marie. Croiasă alegându-te, îngenunchem rugându-te, înalță-ne, ne mântui din valul ce ne bântuie, fii scut de întărire și zi de mântuire. Somnoroase păsărele de Mihai Eminescu. Somnoroase păsărele pe la cuiburi se adun, se ascund rămurele, noapte bună. Doar izvoarele suspină pe trâncodul negru tace. Dorm și florile în grădină, dorm în pace. Trece lebăda pe ape, trece să se culce. Fie-ți îngere aproape, somnul dulce.
Ce te lege de Mihai Eminescu? Ce te lege în codurile, fără ploaie, fără vânt, cu crengile la pământ? De ce nu m-aș legăna dacă trece vremea mea? Ziua scade, noaptea crește și frunzișul mi rărește. Vântul frunzea în lungă, când pereții mi-a luat. Bate vântul dintr-o parte, iar de aici parai departe. Și de ce să nu mă plec, dacă păsările piec? Luceafărul de Mihai Eminescu a fost odată ca în povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești, o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Privea în zare cum pe mări răsare și străluce, pe mișcătoarele cărări, corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâine, astfel dorința gata, el iar privind de săptămâni, îi cade draga fată. La steaua de Mihai Eminescu, la steaua care a răsărit, la care atât de lungă, că mii de ani au trebuit luminii să ne ajungă. Poate să știți de mult, în depărtări albastre, iar raza ei abia acum, luci vederii noastre. Icoana stelei ce-a murit, încet pe cer se suie. Era pe când nu s-a zărit, azi o vedem și nu e. Tot astfel când al nostru dor perie noaptea adâncă, lumina stinsului amor ne urmărește încă. Vedere de Mihai Eminescu. Codrule, codruțule, ce mai faci, drăguțule? Că de când ne-am văzut, multă vreme au trecut. Și de când m-am îndepărtat, multă lume a umblat. Thank you.